căljeaște. Și multe pe cosmul știe, le plai pe cosmurile noastre de săi. De la mama care povestește, îi place mult să stea de vorbă cu oamenii, am aflat multe povești ale istoriei noastre. Și le plai nu numai eu, le plai atunția care venirea în Cerna și care fura să știe despre istoria noastră. Aceste povești le-au aflat nu numai noastră istorie și în Franța și mai departe. Și așa a ajuns istoria noastră și în Franța și mai departe, completez eu, și în Germania. Țești ficiori, ficiori și țești fete, ubăv toți. Iar vedeți coța de ubăv și toți câte bun scupuiesc. Îi vedeți cum sunt de frumoși aceste fete și acești băieți și cât de frumos dansează, sunt ai noștri și normal că ne lăudăm cu ei. Asta am completat-o. Unde navighirea, bună năduțeană, ca să știe lumea ce s-a de unde vin și cum contă, cum răvesc ei, să știe tot despre noi. Am fost invitați în multe locuri și nu am refuzat nicio invitație. Am fost prezenți pretutindeni acolo unde am fost invitați pentru a face cunoscute cântecele și dansurile noastre. La festivalul de obiceiuri nord și tradiții nord-dobrogene, noștri ficiori, și Lara, marele premiu. La festivalul de cântece și dansuri nord-dobrogene, copiii noștri i-au trecut pe toți și au luat marele premiu. Și au spus de acolo, turta cu pară, și acum și situații